Bine, așa nu se merge cu mocănița. Ceava. Ca de obicei când plecăm din camping am golit fosa chimică, am umplut cu apă și acum golim rezervorul de apă uzată, de la chiuvete, duș și uitați cât de simplu e. Am parcat deasupra unui grilaj, așa există multe campinguri la fel. Asta e țeava și aici este o clapetă, se trage și toată apa uzată curge. Tati se la volan și mami în dreapta.